Vă zic ce tine că mi-a scos-o, am stat o lună în comă și toamna a revenit doar și mi-a zis Ionel, scoală-te! Imediat n-am revenit! Băi, m-am știut pe mine. Să-l trepă pe ăsta, pe Mișu, măi, de piși pățile, zică Mișu. Cu breton, mă. Cu breton pe creier. Bă, vezi, poate stai dracu degetele din gălcea în gură, Lică. Spale lui. Cred că mai repede unde era circular, bă, n-ai, că ești mai învățat cu circularul decât cu foarfeca. Dă-mă să-l băgăm la abri. Luăm direct. Așa, uite. Așa se ia, mă, aici. Așa, mă, tată. Ce bine arată, mă. Gata, mă, gata, mă, nu plânge pe umărul lui, mă. Băi! Băi, nu plânge pe umărul lui, mă. Ceva degeaba? KGB-ule, hai, mă, tu dă. Frumos. Antologie. Ei, arăți la ea la țară, uite, mă, cum se tunde la... Tunde părul din ureche deocamdată. Stai, mă, că acum mă încercuiești. Gata, ascute farmeca. Băi, dai, ascute farmeca, mă. Măcar bretonul tunde el, bă, n-ai. Da, mă, bretonul, că e terminat. Bretonul. Lică, stai mă aici, mă, bă. Ascute, mă, farmeca.